Ps, vrei să cumperi niște artă? Recent vorbeam în terapie despre munca mea de ilustrator și ideea de a deține un business creativ. Unul din gândurile mele recurente a fost și este, în timpurile pe care le trăim, cum și de ce ar cumpăra cineva artă? Cum aș putea eu să mă duc în continuare la oameni și să fiu așa, la modul, hei, vrei să cumperi niște artă? Vrea niște broșe și am rămas și în următoarele zile cu gândul ăsta. Ceea ce m-a făcut să mă întreb următoarea chestie. Are sens arta în vremuri grele, în vremuri rele, precum crize financiare, războaie, instabilitate? Are sens sau ar trebui să ne focusăm cu toții pe plăti facturi, pe găsit soluții la crize, pe făcut lucruri de oameni mari? Asta explorăm în videoul de azi. Așa că ia-ți o cafeluță, ia-ți o sticlă de apă și hai în șezătoarea creativă. Dacă tu suntem la capitolul ăsta, un subscribe ar ajuta enorm canalul ăsta și spre deosebire de pinuri și broșe și artă, asta este gratuit. Explorăm câteva momente din istoria umanității și din istoria recentă și voi începe cu începutul. Contrar numelui ei, gripa spaniolă a apărut prima oară în Kansas, Statele Unite ale Americii. A fost una dintre cele mai devastatoare pandemii din lume, creând mai multe victime ca primul război mondial. La mai bine de un secol, de gripa care a omorât aproximativ 50 de milioane de oameni, a reajuns în atenția publicului odată cu apariția pandemiei de COVID. Deși la vremea aceea a făcut ravagii, nu a fost atât de punctată în istorie precum alte evenimente marcante, vezi HIV. Cel mai des motivul invocat este războiul mondial de la momentul acela. Pandemia izbucnise cu aproximativ 10 luni înainte de terminarea războiului mondial. De altfel, și artiștii au preferat să abordeze mai degrabă tematica războiului decât tematica gripei. Avem totuși câțiva artiști care au imortalizat în arta lor această pandemie. Edward Munch este unul din artiștii cunoscuți ce a suferit de gripă și, fascinat de această boală, a și pictat două opere. Prima, autoportret cu gripa spaniolă din 1819, iar a doua, autoportret după gripa spaniolă, creat între 1919 și 1920. În cea de-a doua putem să observăm cum tușele de culoare sunt dure, iar culorile pământii și roșii. Practic, observăm direct efectele gripei asupra corpului, dar și asupra psihicului. Un alt artist cunoscut, pe numele său Egon Schiele, a început să creeze în 1918 un tablou alături de familia sa, denumit Familia, ce îi avea în prim plan pe el, soția lui și copilul lor. Tabloul nu a mai fost terminat niciodată pentru că cei doi au murit în acel an de gripă. Unul dintre cei mai cunoscuți artiști, poate și cel mai surprinzător cumva, a creat artă care la prima vedere nu ducea neapărat spre război sau spre gripă sau spre ceva atât de tragic. Este vorba despre Claude Monet și faimoasa serie Water Lilies, nu feri. Acesta reprezintă răspunsul lui la războiul mondial. După o perioadă de pauză, Monet reîncepe să picteze în final de 1914. Spunea că este cel mai bun mod de a evita să te gândești la aceste perioade triste. În același timp, mă simt rușinat că mă gândesc la micile mele studii despre formă și culoare, în timp ce atât de mulți oameni suferă și mor pentru noi. Pentru Monet, războiul a lovit aproape de casă și la propriu, dar și la figurat. Tranșeele se întindeau până aproape de grădina lui de la Givarny, iar atât fiul său biologic cât și cel vitreg au fost trimiși pe câmpul de luptă. A început să creeze pânze mari în care redea suprafețele apei și a nuferilor în tușe de culoare îndrăsnețe, în continuă expansiune, fără vreun orizont în vedere. Reușea astfel să imortalizeze disperarea, neputința, frica din acea perioadă. Versiunea Nuferi, creată în perioada 1916-1919, este una dintre operele care ilustrează cel mai bine doliul, printr-o paletă de culori terne și tușe verticale de vopsea, care trimit către
sălcii curgătoare sau în engleză denumite weeping willows. Virusul HIV a fost prezent în lume încă din anii 60, dar epidemia s-a extins la începutul anilor 80. Artiști celebri precum Freddie Mercury sau Keith Haring au fost răpuși de această boală. Aici, arta apare în scop de educare, de awareness, dar și ca o formă de refulare și de gestionare a emoțiilor foarte puternice. Mulți oameni din zona artelor și a culturii au fost afectați de criza HIV, fie că au fost infectați ei, fie că au pierdut oameni dragi lor. Un exemplu este Keith Haring, un artist din New York ce a schimbat lumea pop artului și care, din păcate, a pierdut lupta cu HIV la doar 31 de ani. Haring folosea străzile New Yorkului ca și canvasul pentru arta lui și aborda teme sociopolitice, dar mai ales modul în care HIV era tratat în perioada aceea cu precădere față de persoanele din comunitatea LGBTQ. El era parte din comunitatea asta de asemenea. Sau mai bine zis, cum era de multe ori complet ignorată această comunitate. Din păcate, boala asta nu a făcut ravagii doar fizic, ci și emoțional, adâncind și mai mult prăpastia dintre oamenii din comunitatea LGBTQ și oamenii care nu făceau parte din această comunitate. Conservatorii vremii denumeau această boală ca The Wrath of God, biciul lui Dumnezeu, sau drept o pedeapsă pentru comportament imoral. Plus multe alte denumiri mult mai rele pe care nu o să le expun aici, însă dacă dați un search pe Google o să găsiți. La începutul epidemiei, comunitățile LGBTQ erau excluse de multe ori de clasa politică, iar asta însemna pe scurt acces restrâns la un sistem medical și social de îngrijire, dar și la cercetări medicale. Un exemplu de artă ca și mod de a educa și de raising awareness este posterul Liniște egal moarte, creat de colectivul din New York, ce reprezenta practic un call to action prin care li se aducea aminte celor din comunitățile LGBTQ că atât timp cât rămân tăcuți și impasibili, asta e practic egală cu o condamnare la moarte. Triunghiul roz era folosit de naziști pentru a identifica persoanele din comunitatea LGBTQ și era un simbol puternic al consecințelor excluderii. Dar, totuși, originile sale oribile sunt subminate de inversarea triunghiului, iar îndemnul la acțiune este întărit de textul din partea de jos a posterului. Transformă furia, frica, durerea în acțiune. Posterul a fost adoptat de probabil cel mai mare grup de campanie al LGBTQ al vremii, ACT UP, și a devenit astfel un simbol al luptei împotriva epidemiei HIV. Poate cea mai tristă reprezentare a durerii prin artă este opera Untitled, Portrait of Russ in LA, de la Felix González Torres. Acesta este un artist cubanez gay care crea artă conceptuală în America, prin care expunea realitățile dure ale vieții de om din comunitatea LGBTQ, dar și viața cu HIV. În 1991, partenerul său moare din cauza acestei boli și astfel ia naștere una dintre cele mai memorabile opere de artă ale lui Torres. Opera constă în 80 de kilograme de bomboane ambalate individual, pe care publicul este invitat să le consume. Greutatea nu este aleasă întâmplător, este greutatea pe care partenerul său o avea în momentul diagnosticului. Componenta interactivă face ca opera să fie cu atât mai tragică, pentru că pe măsură ce oamenii mănâncă, bomboanele se împuținează, simbolizând practic declinul tragic al celui iubit. În perioada de COVID, UNESCO a lansat o mișcare denumită Resili Art, care, printre altele, ținea și o serie de dezbateri pe teme culturale și artă la nivel global. În același timp, era și o mișcare ce era menită să ofere sprijin pentru lumea culturii într-o vreme de criză. Într-un articol din Est Art din noiembrie 2020, un membru al orchestrei italienești La Scala povestește cum unul din colegii săi
le-a propus tuturor muzicienilor din Italia să-și deschidă ferestrele sau să iasă pe balcon seara la 6 după amiaza și să cânte. Deși a fost primită cu scepticism, până la urmă acesta a acceptat. Era o zi friguroasă, iar vecinii erau destul de confuzi. Mare parte din ei nici măcar nu știau că acesta face parte din orchestră. La finalul spectacolului, toată lumea a aplaudat, a chiuit, s-a bucurat și astfel a început mișcarea asta. În fiecare seară și-a încântat vecinii cu diferite opere, cu Clar de Luni, cu Cinema Paradiso, cu Poruna Cabeza de la Gardel, dar și cu melodii mai moderne, cum ar fi Imagine de la John Lennon. Și ai zice că, nu era acustica, nu era o sală de spectacol, dar sincer, nu a contat deloc acustica nu era perfectă, pentru că oamenii tângeau după conexiune, după apropiere, într-o perioadă de izolare profundă. Dacă ne amintim acum, Italia a fost prima țară lovită puternic de pandemie și a avut impuse restricții foarte grele în perioada aceea. În zona artei, David Hockney, despre care am vorbit acum vreo 2 videouri, videoul cu Tecălii, o să-l pun pe aici pe undeva, a creat opere digitale pe iPad-ul său în perioada lockdown-ului. Mesajul era unul simplu, dar puternic. Remember they cannot cancel the spring. Amintiți-vă că nu pot să anuleze primăvara. Cumva a abordat o altă fațetă a acelei perioade tragice, preferând să vadă partea optimistă într-o perioadă ca aceasta. David considera că o perioadă ca aceasta este un prilej bun să fim mai conștienți de cât de fragilă e viața și implicit cât de fragili suntem și noi. Pentru mulți artiști, venirea pandemiei a însemnat o reîntoarcere în studiouri, la pictat, iar pentru mulți alți artiști a însemnat o pauză. O pauză de la a purta pălăria asta de marketer pe care inevitabil o porți atunci când ești în lumea artei sau în zona creativă, în o pauză de la tot hustle-ul ăsta pe care la fel inevitabil trebuie să-l faci. Iar pentru alți artiști a însemnat o eliberare, o perioadă în care și-au dat voie în sfârșit să experimenteze cu alte mediumuri. Pentru mine a fost o perioadă la fel de tranziție și de pauză, însă în perioada aia am făcut practic trecerea de la pictatul pe haine la pictatul digital și la lucrat cu lut. Cumva partea interesantă pe care am observat-o și atunci, dar și acum retrospectiv, este că oamenii și-au dat voie să fie, pentru că totul s-a oprit și toți cumva s-au reîntors la o formă de creativitate într-un fel sau altul. Fie că a fost desen, fie că a fost pâine, fie că a fost... Toată lumea făcea ceva creativ. Pentru că brusc nu mai era chestia asta așa de FOMO, Fear of Missing Out. Nu, toată lumea era în casă și cumva am fost forțați să stăm locului. S-a simțit ca și cum aveai voie în sfârșit să redevii copil, să explorezi și era ok, puteai doar să stai să creezi în casă și nu se supăra nimeni pe tine, nu pierdeai nicio petrecere, era totul bine și liniștit. Deci din punctul ăsta de vedere a fost o binecuvântare, știu că sună foarte straniu să zic asta, dar cred că în perioada aia mulți oameni și-au dat seama că nu vor nici să mai fie în corporații, nici să lucreze, sau că lucrau în joburi care nu însemnau nimic, în sensul ăsta binecuvântare. Poate una dintre cele mai recente crize mondiale, deși 2026 clar ia premiul întâi cu coroniță la capitolul număr de crize existente, războiul din Ucraina a început în 2022 și încă este în desfășurare. A fost, evident, un șoc pentru ucrainieni, dar și pentru toată lumea, pentru că nimeni nu cred că se mai aștepta, cel puțin oamenii de rând, ca după ani și ani de aparentă pace europeană, să pornească un război. Au trecut mai bine de 4 ani de când Rusia a inițiat invazia în Ucraina, iar scena culturală și cea a artei au trecut prin schimbări profunde și ele. Pentru că conflict de genul ăsta nu reformează doar oamenii, ci și
reformează totul la nivel granular, inclusiv zona artei, zona culturii, zona artiștilor. Aici arta devine un loc de respiro, un loc de refugiu, un loc de exprimare a emoțiilor puternice. În perioada de conflict, rolul artei și culturii rămâne un subiect de dezbatere, atât în interiorul cât și în afara Ucrainei. În primele luni ale războiului, mare parte din arta ucraineană era folosită drept contrapropagandă la narațiunile rusești. Era folosită și ca să cimenteze identitatea culturală ucraineană, dar și ca sprijin pentru nevoile materiale concrete, cum ar fi vânzarea de artă pentru a cumpăra arme pentru linia frontului. După toți anii ăștia de conflict, se observă însă cumva o schimbare clară. Arta politizată începând să își piardă atractivitatea. Artiștii din Ucraina încep să regândească rolul și semnificația artei, să gândească mai departe de război. Deși războiul este încă activ, există o dorință de a transcede arta ca și instrument politic și de a aborda probleme sociale și globale mai ample cu care se confruntă atât cei din Ucraina cât și lumea întreagă. Un exemplu de artă din perioada asta de război este o artistă care a interpretat o piesă de Crăciun în diferite locații, inclusiv în secții de poliție, în spitale, în școli, pentru a aduce bucurie și speranță oamenilor care se ascundeau în subsoluri. Deci, vedem cum arta preia diferite pălării în diferite situații de criză și de suferință. E numai că nu dispare sau devine inutilă, devine indispensabilă. Am început videoul cu primul război mondial și din păcate îl închei cu un război actual, cel din Ucraina, pentru că evenimentele astea istorice sunt ciclice și pare că noi încă n-am învățat ca umanitate ce trebuia să învățăm din primele războaie mondiale. Ca și concluzie, este destul de evident că arta este utilă în perioada de criză și este absolut necesară. Este o scăpare, este o evadare, așa cum și noi ca artiști alegem zona asta creativă și zona artei, de multe ori pentru a scăpa de o situație, pentru a evada dintr-un mediu toxic. Așa se întâmplă mai departe și la nivel global. Sunt curioasă. Tu ai o operă de artă, fie că e o carte, fie că e muzică, fie că e film, care te ajută sau te-a ajutat să treci printr-o perioadă de criză? Lasă un comentarii. Pentru mine este piesa Viena de la Billy Joel și ilustrația. Eu sunt Alexandra, sunt ilustrator, iar până data viitoare în Șezătoarea Creativă, ai grijă de tine și de creativitatea ta. Bye!